Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac sarmale. Am mâine musafiri, numai să meargă ochiul, ca de obicei. Știți de ce? Pentru că dacă îl spăl ajunge apă și atunci, vezi? Ajunge apă și atunci nu se uscă. Am pus aici puțin ulei. Acum pun ceapa. Am tăiat aici vreo, cât să spun, vreo 5 cepe. Le-am tocat. Astea le punem aici. Să le călim un pic. Nu mult, dar un pic așa, că are alt gust. Automat dacă le călim. Eu am aici carne cam 1,5 kg de kilogram de carne. Și așa. Ca să iau o cârpă să șterg. Mi-am spălat și orez. Așa. O să folosesc și un ou și eu pun. Nu toată lumea pune, dar eu nu știu de ce, așa m-am obișnuit. Pun. Știți de ce? Pentru că de multe ori, dacă îmi rămâne carne, eu mai folosesc la verișoare. Și atunci, dacă eu le fac și le îngheț și atunci le bag înghețate așa în ciorbă. Am pus puțină sare. Așa, aici pe carne o să pun și puțină vegeta. Am zis că eu folosesc mai mult vegeta ca sarea. Așa, puțin chili, că nouă ne plac picante. Hai că poate te gați. Mai am. Ca să mă începă la nou. Mai am o dată. Ceapa am avut și roșii aici și de toate. Am zis nu călesc mult. Pun orezul acum. Boiaua o pun la urmă. Când o iau, atunci pun boiaua. Ca să nu mi-o amărească. De ce nu călesc? Că pot să o călesc cât de mult, dar să nu ne ardă pe piept. Piperul o să-mi trebuiască aici. Cum e vremea la dumneavoastră, la noi e frig, dar nici nu plouă. Deci, cum să vă spun, e frig, dar nu plouă. Bate vântul, toată noaptea bătul vântul. Zic, na, lasă că se va opri vântul și începe ploaia. Da, de unde? Punem boia. Boia punem, că mie mi le plac roșii. Deci cam o lingură bună de boia. Și boiaua mea asta tai de bună. Așa fain roșește. Și atât. Eu nu mai călesc mai mult. Atâta. Și asta fierbinte o punem așa pe carne. Așa. Ce faină e boiaua, e tare bună, e din asta de la unguri. De tare faină e. Eu fac așa că
Să nu mă ard la mână. Că după aia bag mâna, că eu nu pot, dacă nu bag mâna, nu pot. Am avut carne proaspătă de porc. Așa, am împrăștiat acum peste tot. Și acum băgăm mâna. Nu mai caldă. O să bag și ou. O să mă aduc și puțin mărar. Îmi place să bag așa în ele. Prima dată să văd de sare. Ce faină e. Faină, la sarmale totdeauna să cumpărați carne mai grăsuță. Că e mult mai bună. Ele, mai ales la varză, știți că îi trebuie grăsime. Și dacă nu-i grasă, iasă uscate. Haide că mă spăl pe mâini și mă duc să-mi aduc puțin mărar. Totdeauna faceți-o și lăsați-o să stea cam jumătate de oră. Că atunci vă iasă mai puteți să împachetați mai bine, că începe orezul să se umfle. Altă problemă, că vedeți dacă vă trebuie mai sare. Atât. Așa nu pun mult. Ups. Puteți să puneți și pastă de roșii înăuntru dacă doriți. Eu o să pun puțin bulion din ăsta de-a meu. Din asta ce fac, că ăsta e de anul trecut. Așa, că restul nu pun pe ele. Și ce gust bun are asta. Și dă și la sarmale gustul bun. Ok. Eu acum le las să se adune un pic, să se îmbine gusturile. După aia gust și încep să fac sarmalele. O să vă arăt. Varza mea am curățat-o tot și vă arăt. Revin. Haideți să ne apucăm să le facem. Eu nu le fac nici mari, nici mici. Deci eu vă arăt cum le fac eu. Deci normal sarmaua trebuie să faceți cât e pumnul femeii, nu a bărbatului. Că bărbații au pumnii mai mari. Uitați așa. Așa că dacă mânci o sarmale de-a mea, e sătul. Eu nu pot să le fac în mână. Prietena mea și când odată a venit, nu știu pentru ce nuntă trebuia să fac, și le făcea în mână, dar eu nu pot să le fac în mână. Așa m-am obișnuit pe fund din ăsta de lemn, de plastic, de silicon,
chiar nu contează. Acum a început să ploaie la noi, o dă. Hai să vedem. Am frunze destule, nu trebuie să economisesc, dar asta îmi place că e frunza subțire la ea. Și de aia vreau să le fac. Eu le fac și le fier de jumătate și după aia le împachetez în pături și până mâine așa stau calde. Deci nici nu umblu la ele până mâine. Că de aia le fac așa, tot timpul înainte cu o zi, că ele cum stau acolo în aburul lor, să fac mai moi. Acum eu fac din toată carnea, văd, nu spun încă sigur, dar nu pun mai mult decât intră în oala asta, că nu are cine să le mănânce atâtea. Dacă suntem 10 persoane, 5, eu totdeauna socotesc așa, cam 5 persoane. 5 sarmale de o persoană. Și, deci, cam 50 de sarmale ajunge la 10 persoane. O să fac mâine și mămăligă, vreau să fac lângă. Nu știu ce m-am luat eu al castron. Știți că la mine nu mai trebuie sare, s-o topit. Eu oricum am pus, o să vă arăt eu când pun în oală ce am pus pe fund. Dar acum eu vă arăt, dar știți și dumneavoastră. Numai pentru astea tinerele care învață acum să gătească. De aia mai mult nu mai vorbesc mult. Îmi vine să râd. Eu nu o pun la suflet, Doamne ferește. Și dacă îs comentariile rele, nu pun la suflet. În primul rând, cum fac mâncarea, o mâncăm noi, deci nu o mănâncă nimeni. Tot noi o mâncăm, așa că ultima varză de anul trecut. Deci dacă nu, parcă o mulțit-o Dumnezeu, dacă nu i-am dat și la prietena mea, odată că 3 sau 4 i-am dat. La sora mea în Germania i-am pus, sarmale am făcut, la prietena mea cred că de 2 ori i-am dat. Deci am avut varză, am zis că nu mai pun la anul ăsta, nu mai pun atâta. Că nu o mâncăm și atunci... Hai că nu vă țin eu până le fac toate. Eu mai fac 2 și încep să le aranjez ca să am loc. Uite de la ce mărar. Ce mie miroase cimbru. Am pus cimbru pe fundul oalei. Așa. Uitați, așa am pus eu pe fundul oalei. Și acum eu încep să le aranjez. Am pus slănină, am pus frunze de varză. De obicei tocam, dar acum nu am tocat că nu le mâncă nimeni. Așa că mai bine nu...
l-am numărat. 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Așa. Uitați așa. Haideți că eu le fac și după aia vă arăt. Și uitați sarmalele cum le-am anjetat. Mi-au ieșit 53 de sarmale, nici nu fac mai multe. Eu acum pun așa frunzulițe deasupra. Astea noi nu le mâncăm, este lume care mâncă, dar noi nu le mânc. Și atunci de ce să pun tocată? Așa. Și dăm la fiert. Eu le pun numai așa să... Atât. Și acum dau la fiert, pun apă, le las la foc încet o oră de când începe să fiarbă. V-am zis nu le las mai mult, că vreau să le pun în pături și atunci ele de la aburul ăla să prea fierb după aia. Și așa eu nu pun apă de la început, oricum își mai lasă și ele să umflă, dar pun așa de la început. După aia deasupra pun numai bulion. Uitați așa. Și le punem la fiert. O să vă arăt eu când sunt aproape gata. O să vă arăt cum le fierb, cât îți dă fierte. Când sunt aproape fiert o să pun bulionul ăla ce am acolo. Și asta e tot. Acum ce m-a rămas mai carne, o mână de carne, aia o fac perișoare. Le modelez, le pun într-o cutiuță și le bag la congelator și le am gata făcut. Când ne trebuie nouă 1 litru de ciorbă, am destule perișoare. Ok, haideți că revin eu cu sarmalele după ce o fier, ca să vă arăt cum arată. Fierte. Că într-o oră normal ele nu fierb. Deci aia eu știu. Dar vă arăt cum când le opresc. Hai să vă arăt ce fac cu cotoarele astea ce mi-au rămas. Pentru că e ultima varză. Ca să nu mă chinui să le toc cu mâna. Le toc cu ăsta. Le bag în pungă și la congelator cu ele. Și fac, ori vreau să fac varză călită, ori plăcinte. O scot numai și le... Mana trebuie să o tai așa puțin mai măruntă ca să mă poată tăia. O scot așa înghețată, o pun la călit. Hai că mai bag o dată. Asta am zis că hai să vă arăt și o idee. Când aveam varză plin butoi, eu aruncam astea. Dar acum îmi pare rău. Am și ăla electric, dar ați văzut că am și ăla, da? Dacă ăsta au fost afară, las că fac cu ăsta. Ce faine. Vezi? Și gata. Am și eu de plăcinte. Eu mai am o varză, dar am zis că-i dau la prietena mea că e păcat să stric așa că dacă ea vrea să-și facă sarmale. Că acum în perioada asta știți că greu, nici nu găsești să cumperi murată. Iarna mai repede găsești ca acum. Așa și-mi bag în pungă din aia cu fermoar. Sau o videz. Puteți să o vidați dacă doriți. Le bag în pungă de aia că ține fain.
ține fain. Dacă e mai mare un pic. Bagăm asta. Și ne facem și pofta de plăcinte când vrem. Bine că nu a fost numai cotoare, a fost și frunze, da. Și asta se ocolește așa în untură, că e cea mai bună. Fac așa că atunci... Și gata. Și am... Vezi că a intrat aer. Așa. Și am și eu de o plăcintă sau dacă vreau să fac varză călită. Ok, revin. Și uitați, prieteni, așa arată rezultatul final. Deci au ieșit super delicioase. Vă mulțumim și sper să încercați și rețeta asta. O zi minunată vă dorim. Bye, bye!